Rățușca cea urâtă. Într-o dimineață însorită de primăvară, într-un colț al unei ferme bogate, o rață clocea 5 ouă. Erau 5 ouă din care ar fi urmat să iasă în cel mai scurt timp niște rățuște. Deodată au început să se spargă toate ouăle pe rând și au apărut 4 rățuște tare frumoase. Mama rață, nerăbdătoare, aștepta pe marginea cuibului să-i se nască și ultimul boboc. În sfârșit a ieșit o rățușcă mare și greoaie și un pic cam urâțică. Uitați-o! Biata rățușcă nu o ducea deloc bine la fermă. Îi ziceau rățușca cea urâtă, până și propriile sale surori, rățuștele cele gălbenele, râdeau de ea. Cum tot timpul o luau peste picior, adică făceau glume pe seama ei, într-o zi rățușca noastră a hotărât să plece și să lase totul în urmă, să se ducă în altă parte. A ajuns la o mlaștină unde s-a întâlnit cu niște rațe sălbatice care au insultat-o, adică i-au zis și ele vorbe urâte, au insultat-o, au jignit-o. Apoi a apărut deodată niște vânători într-o barcă și câinele lor a încercat să o prindă pe rețușca noastră. Ea a fugit cât au ținut-o piciorușele și a reușit în cele din urmă să scape, dar era tot singurică. Timpul a trecut și a venit iarna. Rățuștei îi era tare frig în pădure și niciun animăluț nu știa cum poate să o ajute. Într-o zi, când ningea cu putere, o femeie a găsit-o pe rățușca noastră care se adăpostise în scorbura unui copac și a luat-o acasă la ea. Dar acolo, în casa femeii, trăiau și alte animale, care nici ele nu iubeau pe rățușca noastră. Era un motan foarte invidios, adică răutăcios, care se purta tare urât cu ea. Mereu o necăjea pe rățușcă și îi spunea să plece, să plece. În plus, rățușca noastră nu făcea nici ouă. În cele din urmă, femeia, văzând că aștepta în zadar, în van, ouă de la rățușcă, a decis, a hotărât să o gonească. Motanul și câinele femeii au ajutat-o în această sarcină neplăcută și biata rățușcă urâtă a rămas din nou singură în pădure. Timpul a trecut și a venit din nou primăvara. Într-o zi, rățușca a intrat într-un lac unde notau niște lebede maiestoase, erau foarte frumoase și grațioase. Când și-a privit chipul în oglinda apei, când s-a uitat în apă și s-a văzut, rățușca noastră a descoperit că crescuse și în realitate era o lebădă și încă una foarte, foarte frumoasă. Toate animăluțele care trăiau în preajmă îi admirau frumusețea și acolo erau și alte lebede care au primit-o pe rățușca noastră cea urâtă ca pe una de-a lor. În sfârșit, acum crescuse și avea prieteni adevărați. Cu ele a învățat să zboare și când treceau pe deasupra fermei unde se născuse, toate animalele exclamau surprinse: vai, ce aripi frumoase! Vai, ce păsări frumoase! Vai, ce grațioase sunt aceste lebede! Sfârșit.